vlogul de astăzi o să fie filmat cu Osmo Pocket 3. Sponsorii noștri de la nuntă ne-au dat bani ca să ne cumpărăm Osmo Pocket 3. Asta a băgat benzină și fuge. Băi, ai băgat benzină în motorină, da? Nu știu. Ai grijă că e... Facem momeala, care n-ar trebui să o facem, că văd că e momit bine aici. L-au momit colegii. Da. Uite așa. Bun. Și scotem asta. Și acum tragem pe opritor. Și nu punem asta pe acă. El când vine, face așa, îl bagă în gură și ia și apă cu el. Nu exista internet, lumea se bucura împreună, se înjurau pescarii. Tata prindea un pește și ridica să-l vadă toată lumea și râdea așa în gol, ca și cum erau prietenii lui. Hai să nu fac nimic. Da, mă, nu știu. No. Astăzi îi învățăm pe Emi și pe Iuliana să pescuiască. Eu sunt mai profi, așa. Sunt amator, dar merg des. Și Emșor n-a fost niciodată. Le-am aruncat în apă și după un minut a zis: hai mă, prinzi tu un pește. No. Da. Sau? Da. Mă gândeam că e vreo plăticuță. Yeah! Tati nu prinde nimic astăzi, a? Dacă n-a venit tata aia cu noi să ne facă mămăliga aia bună. N-a venit tata aia cu noi să ne facă mămăliga bună, dar nu contează, lasă că îl prindem și așa. Îngrăbit. Și ne-am luat boilesuri și aici nu se prinde cu boilesuri, că sunt mulți pescari. Și are nadă peștera ăsta de la spart. Și acum noi venim și mai târziu, aici nu e. Sau este, dar nu vrea la noi, vrea la ceva mai bun. Și nu contează, e frumos afară. Am băgat acum de la niște colegi de aici, i-am rugat să-mi dea și mie ceva. Un lucru pe care pescarii, să știți că de obicei nu-l fac. Nu se duc să ceară mămela de la unul la altul, că e o mândrie a pescarilor. Dar mi-am luat mândria în dinți și orgoliu și m-am dus și am cerut. Am văzut o trăsătură de atunci, vedem. De acum am un feeling bun. Nu prinde nimic, frate. Bă, e trist, el mai vrea să stăm. Eu... Frate, abia ce am venit. Uite, fii atent, dau semn. Dacă prindem un pește, mai stăm mai mult de 2 ori. Da, mă, stai liniștit. Dacă nu prinde nimic... Uite-l aici. Da, aici focul. Oh! Nu pot să cred. N-a vrut. Ce viață are pește ăștia. Toată ziua se bălăcește. Aș vrea să fiu un caras. Știi cum intră fără pâine? Deloc. Cum nu? Mamă, ce frumos a tras asta. N-am văzut pe fază. M-am îndoit-o cu toată. Nu s-a găsit. E aici. Îmi ia și tu undița asta. Mi-ai lăsat undița în apă, este? Hai, lasă, nu-i nimic. Hai drumul la frână. Stai că nu e mare.
E destul. E ok. Stai că e și unde să cred. Hai că e frumos. Stai ușor, să nu se rupă mijloc. Da. Ah, bun, lasă că e al tău. Credeam că e al meu. Să băgăm pe saltea. Frumos. Ei, a venit la boile, spun. A, s-a La băgat. boile l-am lăsat o cred. Sau i-am pus ăsta al tău. A, nu, i-am pus ăsta al tău, ia uite. Hai că mi-a prins și mie degetul. Stai, bă. Stai că mi-a prins degetul. Hai, tati. Stai, bă, că s-a prins ăsta în 3 aci. Așa. A luat tot. Hapsân. Da? Aruncă. Mamă, dar vezi Stai că e seama. sângele bine, soției de-a tu. Nu, mie. Sau lui. De la el. Dar tu crezi că e o problemă? Ce vrei, să-l dau lui Eric? Uite, Hai, aruncă, dar Ai văzut un pește așa mare? o eliberare frumoasă de un bibănel. De un bibănel frumos. O eliberare frumoasă. Am plecat. Hai, tati, du-te. dacă era ten... Pleca în toate părți. Nu, ăla e și la ea. E ceva. Ai și la ea, mă. Vrei să o scot? Ardă. Ia-l, mă, mare. Lasă-l ușor. Da, e și aici. Ușor. E și aici. Ridică vârful. Hai că ți-l țin așa și ți-l dau să-l Nu e scoți după. cam tare, îndrăile la tine. Lasă-l ușor, ușor. Ăsta e mai mare. E mai mare. Ușor. E mare ăsta. luat? E mare asta. Bravo, Bibi. Hai să-l iei și pe ăsta. Că te ajut cu... În sfârșit. Da, ăsta e măricel. Ia-l și pe ăsta, Ia. că vin eu cu celălalt. Mama. Mersi. Hai, Combo. e combo. Stai că s-a dus aici? Bă, aici scăpăm. A, nimic, bine. Aduc cântarul. O, ce ocheri. Mă dă. Bravo, Oti! De ce? Am filmat-o și pe asta. Ține-l de coadă, ca lumea. La bă și stâng. Aduc cântarul. Da, da. Frumos. Mersi. Text și în ce carte a Bibliei se discută despre misterul neprihănirii și cum este acesta legat de teologia paulină. Sper să fie un pic provocatoră și interesantă. Dacă mai vrei și alte întrebări de acest gen, sunt aici. În Efeseni? Da, exact. Misterul neprihănirii este un concept discutat în epistola către Efeseni, dar și în alte scrieri pauline. Dacă mai ai nevoie de detalii... Am rupt-o, am rupt. Să prins ceva, mă? Le-a luat la pachet ca și cum. Vrei să... Nu, tu e că e între ele. Mau. Da, E... da, este. Ai voie să le văd? Da, ai. 2 kg. L-ai calculat? Da, pe nu e. Cam Da? acolo, e în 2 kg. Următorul eu îl scot, nu mai târziu. Și am plecat. E că arunc și eu unul. Da, bă, că arunc că știu să arunc.
Bă, mă, că știu să arunc cu ce. Bă, eu știu să arunc drept. Pe pariu. Crezi că aruncam eu dacă nu era timp? Eu l-am mișcat. Te văd de acolo. Opa. Stai pe el. Nu? Îți zic eu, când o întinde în sus, dar stai aproape de el. Poți să ții mâna gen pe ea. Lasă că o văd. Dar de unde o apuci? Ia. O apuc de acolo și de acolo. Lasă-mă că am este. De aici, de aici. Că am văzut că o țineai de sub. Mă lasă. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mă număr. Dă cu apă că arunc bine. Terminat. Hai că pleacă oamenii și arunc, să știi. Mă descurc. Cred. Hai să vezi și-i dau. Lasă, nu știu cum să dau. Nu știi bine mâna aia, te-am mai zis. Da. Da, lasă. Aia nu, dar nu l-am. Sau, da, sau nu. Da, mi-a scăpat, mă. Hai. Ha. Pe ce se prinde? Că l-am prins. Hai, dă să-l arunc o dată rapid și eu să-l prind și eu. Am aruncat tot. Mă feresc. Fii atent că nici nu mă chinui, dacă eu să-l scap, o scap. Nu mai știu. Îl ții întins și încerc să mă linez încet ca să nu tragi odată cu el. Stai așa? Așteptăm să mai prindem unul până plecăm, că suntem hapseni, am plecat toți, noi rămânem. Da, gol Am aici. bătit până la 5 stăm. E foarte frumoasă, l-am învățat pe mică pespească, a scăpat mai mulți pești decât a prins. Mai lăsăm puțin unditele în apă, poate plecăm până la ora 5 cu încă unul. Dacă nu plecăm cu încă unul, nu contează, am avut o zi super faină. Și like, subscribe to our channel. E gluma aia de pescuit, că am prins pește, acum trebuie să o conving pe nevastă mea că nu l-am cumpărat. Hai. Oricum, de aici să știți de la Balta Vlahii că îl cumpărați la sfârșit. Da, se merită, e frumos.